Uite că nu mă filme sunt A plic început acasă. deja audierea pe sală, Nu mă nu? filmă sunt plic, că trăiesc, domn Heciorum, când m-ați bătut cu parul la... Cine Nu? sunteți dumneavoastră? Mocarianu. Mocarianuș. Ați fost bătut de domnul? Da. V-ați constituit Uite, mi-a și rupt umărul. La Luciu Georgian, când ai venit de la Grindu, cum bateai cu parul, domn Cicioru? Nu vă mai aduc. La Grindu era... Când vă dat de la Grindu, ați venit cu instructor. Ca Nu e instructor. adevărat, nu e adevărat. Nu, nu ți rușine. Om bătrân. Câți oameni sunt Dunăre aruncați? Câți oameni sunt Dunăre aruncați? Circ? Nerușinatule ce ești. Se vorbește în plângerea respectivă de abuz în serviciu. Hai mă, duc, îți dau fotos Hristos să mai te să spun. Spune-mi ce vreți, că vreți să începă, ce vrei? Voiam să vă întrebăm dacă vă considerați responsabil. Nu, pentru aia nu aici, nu aici, aici, nu aici. Ca unde? Unde, la unde aveți sediu? Unde aveți sediu acolo, domnule? Institutul Unde? de Investigare Acolo, a Crimelor bă, Comunismului a vin depus la o plângere dumneavoastră. împotriva dumneavoastră. Vin dumneavoastră. Domnul Vișinescu, voiam Vin să- la dumneavoastră. Voiam să vă rugăm, fără să vă enervați, să ne spuneți dacă vă considerați responsabil pentru perioada în care ați condus. Au murit Penitenciar. oameni în anii 50 la Râmnicu Sărat, când dumneavoastră conduceați penitenciarul. Considerați că ați avut o responsabilitate în ceea ce îi privește? Nu, De ce, domnule? nu am îndeplinit o funcție. Se vorbește în plângerea respectivă de abuz în serviciu. Hai mă, duc, îți dau fotos Hristos să mai te să spun. Domnul Vișinescu, sunteți acuzat de omor deosebit de grav. Nevoie, aveți, cum să spun eu, aveți cu ce să... Moarte, muie Pinochet, balega fie pe mormântul lui Pinochet. Venceremos. De la guvernare este o variantă pentru Ăsta de guvernare, deci nu de guvernare vorbim acum. Încă ești prost. Că mi-a băgat rămâne la pușcărie. Uite-te în oglindă, băi, uite-te în oglindă. Înainte de toate... Fără jigniri, domnul Radu, vă rog. Ce școală ai, bă, păcăliciu? Băi, domnul Bichir.